Cât durează să ridici structura unei case din lemn? De fapt, stai că sunt două case, este cea de 150 de metri pătrați în care stau eu și cea a vecinului de 90 de metri pătrați. Deci, luni, săptămâni, zile. E bine, noi am avut nevoie de o echipă de 5 oameni și de 8 zile pentru a asambla aceste două case și ăsta este un avantaj al caselor pe structură de lemn făcute în fabrică, pentru că le facem foarte repede și despre asta o să vorbim în acest material video. Ce înseamnă mai exact structura unei case din lemn la roșu sau, cum îi mai spunem noi, kitul de structură timber frame. Așadar, să-i dăm bătăi. Cât costă o casă pe structură de lemn? Sau cel puțin structura unei case? Primim foarte des întrebarea asta, în special în contextul în care se face o comparație cu sistemul clasic pe zidărie. Și este greu să răspundem la această întrebare pentru că fiecare proiect are particularitățile sale, dar o să ne străduim să găsim o formulă prin care să facem lumină în acest subiect al costului. Și hai să începem cu începutul. Talpa de trasare. Ei bine, indiferent cât de mult ai străduit să ai o fundație perfect plană, nu o să iasă, poate doar dacă este elicopterizată, dar asta e un subiect separat. Ei bine, o să existe niște diferențe de nivel și rolul tălpii de trasare este să asigure planitate perfectă, pentru că casa trebuie să fie dreaptă, evident. Și odată talpa de planeitate și în al doilea rând că talpa de trasare rupe transferul de umiditate din fundație și structura de lemn, motiv pentru care există acea membrană din EPDM care are acest rol și în plus talpa de trasare este făcută dintr-un lemn tratat în autoclavă care iarăși are un rol în a asigura protecția la umiditate. Bun, am rezolvat cu umiditatea, apoi începem cu pereții, pereți exteriori, pereți interiori, toți pereții sunt făcuți în fabrică pe diverse dimensiuni, în cazul nostru au fost pereți de la 2 metri până la 6 metri și asta ne-a ajutat și pe noi să ne mișcăm foarte repede în execuție, pentru că am avut elementele care au venit direct din fabrică. Apoi avem planșe din grinzi pozi, grinzile acestea foarte sexy cu zăbrele printre care se pot trece tubulaturi, cabluri, țevi de canalizare și așa mai departe. Apoi pereții de la etaj și acoperișul evident din ferme, că asta știm să facem foarte bine. Despre ferme și despre timber frame nu o să intru foarte mult în detaliu acum pentru că avem materiale dedicate pe canal, lasă link în descriere, dar acum o să vorbim puțin despre particularitățile sistemului constructiv timber frame. Și anume, am menționat că este făcut în fabrică și asta ne-a ajutat foarte mult în partea de execuție. Timpul de producție, pentru că avem și acolo un timp, al acestor două case, cum am spus, cea în care ne aflăm acum are 90 de metri pătrați suprafață construită, cea de lângă 150 cu tot cu garaj, am avut nevoie de 2 săptămâni pentru a fi produse. 2 săptămâni, poate plus minus o zi, am mai avut și niște sărbători printre ele. Apoi am menționat timpul de execuție pentru cele două, au fost 8 zile, deci în total undeva la 14 cu 8, 22, hai să zicem 25 de zile, că am mai avut și zile de ploaie în care n-am lucrat. Deci undeva la 30 de zile, 3 săptămâni să spunem, 3-4 săptămâni ar fi un timp rezonabil de construcție. Acum în funcție și de suprafață, în general, timp de producție noi luăm în calcul estimativ la 2 săptămâni, timpul de execuție în șantier cu tot cu logistică, deci 2 săptămâni. Deci din momentul în care dăm comanda în fabrică și până în momentul în care casa la nivel de structură este asamblată în șantier, noi luăm în calcul cam o lună de zile. Deci asta ar fi o particularitate a sistemului constructiv, că ne mișcăm foarte repede. A doua chestie este că fiind făcut în fabrică, automat că și erorile în procesul de producție vor fi mult mai mici, pentru că noi lucrăm pe un banc de lucru cu niște utilaje speciale, tăierile se fac la milimetru, avem și o presă și alte utilaje cu care reușim să creștem nivelul de precizie al procesului de construcție, de fapt de producție, ca așa o numim noi. Bun, apoi lemnul. Foarte important ca lemnul să fie uscat, rindeluit, tras pe toate cele 4 fețe și se poate vedea că este roșu pentru că este tratat antifungic, antiseptic și ignifug și în felul ăsta structura care pleacă din fabrică este însoțită și de un certificat de conformitate al controlului producției în fabrică, adică acel CE care se poate vedea pe mai toate produsele, de fapt pe toate produsele care circulă în comunitatea europeană. Acum, ca să concluzionăm, să vorbim puțin și de costuri. Cum spuneam și la început, e greu să spui cât costă o casă pe structură de lemn, cum este greu să spui și cât costă o casă pe zidărie. Dar dacă ar fi să facem o comparație cost la material, beton, oțel, zidărie și costul materialului pentru lemn, placaje, șuruburi, cred că e mai scump puțin lemnul. Dacă ar fi să tragem linie să luăm în calcul și manoperele și am zis care sunt diferențele de manoperă, s-ar putea ca costurile să fie cam același, cu mici variații în funcție de cu ce meștere îți faci casa, dacă optezi pentru zidărie sau cu ce firmă îți construiești casa pe structură de lemn. Încă ceva la capitolul costuri.
ca să faci o comparație corectă între o casă făcută de un meșter și o casă făcută de o firmă de construcție, aceeași casă evident, e bine, o firmă de construcție va fi mai scumpă pentru că de fapt are un preț corect, pentru că îți oferă un contract în care își asumă niște garanții. Cum este și acest beneficiar, ca și mulți alții cu care lucrăm, care are o garanție de 10 ani pe structură. Și încă ceva la capitolul costuri, dacă ești în faza incipientă și vrei să faci o bugetare corectă a proiectului tău, poate ar fi util, în cazul în care proiectul este mai complex, să apelezi la un specialist, poți apela la noi, să facem o astfel de simulare, să înțelegem mai exact care sunt particularitățile proiectului și ce implică acesta ulterior în partea de execuție, ca să poți să faci o bugetare corectă. Și încă ceva, calitatea materialelor cu siguranță vor influența costul final al casei și implicit modul în care sunt puse ele în operă. Și acum, înapoi la mine. Poate ar fi important în acest cost să incluzi și bătăile de cap pe care le ai pe parcursul șantierului, pentru că timpul de execuție în cazul structurilor de lemn este mult mai mic și s-ar putea ca în cazul în care timpul tău este valoros să fie un aspect care chiar contează. Cum am spus, nu există cheltuieli neprevăzute, deci scapi de situațiile neplăcute în care te sună meșterul și îți mai cere materiale. Structura este la fel de sigură pentru că respectă normativele românești de proiectare și am menționat mai devreme de ce. Și poate un alt aspect care este foarte relevant este sustenabilitatea. Este sustenabil să construim cu lemn și nu o să intru în detalii în acest material video. Dacă te interesează de ce, te invit să lași un comentariu și vom face un material video dedicat pe acest subiect. Trebuie să mai menționăm și ceva, pentru că primim destul de des întrebarea asta în comentarii. De ce punem OSB pe exterior? Pentru că OSB-ul este un material greu permeabil la vapor și într-adevăr, așa este. Acum, nu există o regulă generală care trebuie respectată, ci sunt mai mulți factori de care trebuie să ținem cont. OSB-ul de 12 mm este mai greu permeabil, cel de 18 mm este permeabil și poate fi folosit ca barieră de vapor dacă îl pui pe fața interioară. Acum, noi am pus OSB-ul pe exterior pentru că, în primul rând, OSB este un material ușor, are proprietăți mecanice foarte bune, adică este rezistent și poate chiar că îl folosim să contravântuim structura și, în al treilea rând, este un material ieftin. Alte placaje care se pun în general pe exterior sunt DHF, Aghepan, Vidival, Rigidur și așa mai departe, care au un cost de cele mai multe ori de 2 ori mai scumpă decât o placă de OSB. Și acum, când luăm în calcul ce placă folosim, trebuie să știm de la început și în ce buget trebuie să ne încadrăm, pentru că și este un aspect foarte important. Acum, dacă punem o placă mai greu permeabilă pe exterior, chestia asta cu permeabilitatea la vapor este importantă, pentru că pe acești pereți pe care îi vedeți în spatele meu va fi pusă barieră de vapor care va ține în interior izolația și această barieră de vapor are rolul de a proteja structura de umiditate. Și acum, cu cât umiditatea trece mai ușor prin structură și nu are medii mai dificile de parcurs către exterior, cum ar fi, de exemplu, o placă de OSB sau polistiren, dacă izolezi casa pe exterior cu polistiren ca termosistem, va trebui să ai în vedere faptul că etanșarea trebuie făcută foarte bine, pentru că dacă se întâmplă ca prin bariera de vapor să treacă umiditate, aceasta nu are unde să iasă în exterior și se va acumula în structură, termoizolația nu își va mai face efectul cum ar trebui și poate chiar în situații mai neplăcute, în special la mansarde, se acumulează atât de mult încât condensează, lemnul mucegăiește și o să ajungi să picure apă din mansardă. De asta e un subiect separat. În cazul de față am folosit OSB pentru că a trebuit să ne încadrăm și într-un buget și am găsit o variantă de mijloc. Ceea ce înseamnă că beneficiarul va trebui să aibă foarte mare grijă la etanșeități. Și se pot vedea în spate și în alte zone am lăsat ștraifuri de bariere de vapor ca să asigurăm continuitate din fundație, prin planșeu până în acoperiș, deci ne-am făcut temele și pe acest subiect. Deci la capitolul acesta, de ce se pune placă de OSB pe exterior, deși unii spun că da, alții spun că nu, noi spunem că și da și nu în funcție de buget și de particularitățile proiectului. Așadar, asta a fost tot. Am terminat treaba pe aici prin Brezoi, suntem la a doua filmare și mamă, Gric, trebuie să luăm din loc că trebuie să mergem la Cluj să facem un releve pentru că, important asta, înainte să ne apucăm să construim ori o casă, ori un acoperiș, orice alt tip de structură, trebuie să mergem să luăm frontul de lucru, cum se spune în termeni tehnici, adică fundația, înainte să dăm casa în producție, trebuie să măsurăm fundația, să ne asigurăm că bate cu planurile. În anumite situații bate, în alte situații ori e mai mic, ori e mai mare și nu putem să băgăm casa în producție până nu măsurăm fundația și acum mergem la Cluj că avem de făcut o mansardă cu planșeu din Green Spozi. Așadar, rămâi cu noi pentru că
În continuare producem materiale foarte interesante și să ne vedem cu bine pe data viitoare.